flăcări! Da, mă! Ia, mă! Da, mă, face. Da, mă! Să-mi bat! Scoate-o! Să-mi bat! Adică eu nu am frâni. Care s-a prins un bec? S-a stingat. Nu că nu s-a mai aprins Florin, atunci. nu? Ce? Se mai oprește? Îmi limitează. Mai auzi creatorul asta? Ce fac, mă? Stai că e bun. Lasă-i bani. Ia vezi, mă. Dar ce e, mă, aici? Piață. E mișto aici, poți să te și învârți că e... Unde? Dar nu știu dacă ține frâna de mână prea bine. Ce se aude, mă? Bă! Davi! Sau hai pe aici, hai pe aici. Dar lasă-o încercă să o fac. Deci se audă cu eco, mă. Și să vedem flăcări. Ia de lângă el, mă. Vai, cum se aude. Ia vezi că e o canalizare mare. August. Bă, de ce scoate, mă, flăcări? Benzină, mă. Păi înseamnă că e debit metru mare, a? Nu, ne. Hai să